S-au dat amenzi uriașe în acest weekend. Polițiștii au verificat mii de restaurante, baruri, cafenele și terase în încercarea de a limita răspândirea noului coronavirus. Au vrut să vadă dacă oamenii respectă distanța socială, dar au vizat îndeoseb petrecerile strict interzise în starea de alertă. În Bistrița, de exemplu, un party de Sfântul Valentin a fost întrerupt, iar participanții, în locul declarațiilor de dragoste, au dat declarații la poliție. Peste 100 de persoane au chefuit aseară într-un restaurant din orașul Bistrița, deși petrecerile sunt strict interzise în pandemie. Un invitat a postat imagini pe Facebook. Petrecerea a fost întreruptă, iar proprietarul localului a amendat cu 2000 de lei. La fel s-a întâmplat și în Arad, unde 124 de persoane se adunaseră în același scop într-un local. 43 dintre ele și proprietarul au amenzi de plătit. Sancțiuni s-au dat și în capitală. Într-o zonă exclusivistă din nordul orașului, un local a fost evacuat de agenții secției 2 de poliție pentru că înăuntru se aflau mai multe persoane decât permite legea. A fost aplicată o sancțiune contravențională în valoare de 6.000 de lei administratorului societății comerciale. De asemenea, o persoană a fost sancționată contravențional cu suma de 1.000 de lei. Tot azi noapte, în urma unui apel la 112, polițiștii au descins într-un apartament din sectorul 6, unde 15 tineri au organizat o petrecere. Evenimentul a fost oprit, iar participanții amendați cu 3.000 de lei. Polițiștii au mai oprit și un majorat din voluntari, la care participau 20 de tineri, dar și o petrecere organizată într-un local din Ștefănești de Jos. Și în acest caz, un invitat a transmis imagini pe Facebook, iar agenții s-au sesizat. Și cu în urma verificărilor efectuate la evenimentul privat din localitatea Ștefănești de Jos au fost aplicate 13 sancțiuni contravenționale în valoare de 10.000 de lei, iar în cazul evenimentului privat din voluntari, forțele de ordine au aplicat 14 sancțiuni contravenționale în valoare de 4.250 de lei. Chiar dacă o parte dintre măsuri s-au relaxat și mai multe afaceri s-au redeschis parțial, petrecerile private, precum nunțile, botezurile sau zilele de naștere, sunt în continuare interzise. Dacă organizați o astfel de petrecere, riscați o amendă cuprinsă între 3.000 și 15.000 de lei. Polițiștii pot să intervină dacă vecinii sună la 112 sau după vizionarea unor imagini postate chiar de către petrecăreți. Cristina Dobre, ProTV. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.